Se pare că sunt foarte multe fete în standurile moto. Sigur. Suntem la standul celor de la Gimoto. Maria, spune-ne ce găsim pe aici, în stand? Păi la standul Gimoto găsim cam tot ce are nevoie un iubitor de enduro. Asta înseamnă de la partea de curățat motoarele, soluții, care sunt din Polonia, până la protecții pentru motoare. Livrăm în toată lumea, internațional, și echipamente complete, pantaloni, tricouri, căști și restul accesoriilor. Am înțeles. O gamă completă de produse. Cam ce ne pregătesc cei de la Gimoto în 2025? Știi, așa, în mare, ai putea să ne dai câteva informații? Aș putea să vă dau câteva informații, asta pentru că sunteți astăzi de aici, și eu spun că cei care cunoașteți această marcă este o firmă destul de mare, o companie destul de mare care lucrează cu foarte mulți distribuitori și se adresează multor categorii și or să vină cu destul de multe surprize și noutăți pe piață, inclusiv pe parte de baterii, de uleiuri de motor sau noi inovații în tot ce înseamnă lanțuri și produse de enduro. Am înțeles. Bun, perfect. Îți mulțumesc mult! Și eu vă mulțumesc și vă așteptăm pe Gimoto.